Miu și Pălărie nu ne înțelegeam și începeam să ne tragem de păr, de cele mai multe ori se vedea nevoită să intervină. Mă, ce aveți, mă, potoliți-o o dată, că dacă nu vă mai au pe niciunul! Replica asta era doar o amenințare menită să ne potolească, dar de cele mai multe ori funcționa, eu și Pălărie ajungând să tragem la sorți care dintre noi să meargă. Problema e că lui Pălărie îi convenea tragerea la sorți doar atunci când el o câștiga. Și oftica, cum îl știți, într-o zi, când a tras pentru a 4-a oară la rând bățul scurt, s-a enervat și a scăpat, cu intenție, vaca în lalelele pe care eu aveam de gând să le vând a doua zi la piață. A făcut-o parșiv când eu eram plecat după urzici și spera probabil ca vaca să termine de mâncat lalelele până mă întorc eu acasă. Doar că n-a avut norocul ăsta că eu m-am întors destul de devreme și l-am prins direct în fapt. Când am văzut-o pe Brândușa cum îmi înfulecă lalele pe care eu speram să iau cel puțin 100 de lei și lângă ea pe Pălărie la bustul gol, stând sprijinit în ciomac și așteptând să termine de mâncat, am văzut direct